Hei, salut YouTuber, eu sunt Android Game și astăzi să ne jucăm Minecraft. Mi s-a făcut o copie de Minecraft, așa că... What the... Fuck, să începem. Sunetul arată din ce? Da? Wow, ce ciudat. Wow, priviți. Doamne, ce joc handicapat. TNT are? Object. N-are. Bă, da, băi. TNT. Ce se blochează? Ce se blochează, nu știu. Oare unde merge pus TNT? Nu înțeleg. Nu înțeleg unde merge pus TNT. Cred că... aici și așa. Merge pus. Interesant. Ce mai joc oricum? Să vedem cum. Plante. Că handicapat. Ce copie Minecraft-ul. Ce copie Minecraft-ul. Copie la maxim. Și de asta TNT-ul. Aha. Să ne jucăm pe și mai pornim. Și cum îl aprind? Obiect. Hai să mai dăm foc totuși, nu mai jucăm și noi. Dar sunet nimic. Nici sunet n-are. Totuși să vedem. Meniu. N-are să am. Nu. Nu. Reclame multe. În Play World. Da. Scuzați. Oh, nu. Deci un like și un subscribe m-a ajutat foarte mult. Este un joc de carte, dar m-am uitat peste el. Salut.